E ok? Auzi? E ok? Sună? Bun găsit, prieteni, la semifinala de la categoria U9 în cadrul Cupei Ducadam dintre FC Argeș și Universitatea Cluj. Un meci extrem de tare. Universitatea Cluj în alb-negru, evident, șepcile roșii. Don Richard în poartă, Mico Williams, Patrick Nistor, Paul Rus, David Lorinci, Luca Lazar, Gabi Orga și Maxi Hanuschi. Două galerii incredibile, și Argeșul și Clujul susținuți puternic de pe margine. FC Argeș în poartă cu Mario Popescu, Tălpigă, Dobre, Oțet, Paraschiv, Lovișteanu, Preda, Stancu, Ivan, doi de Ivan, Alex și Matei Ivan, Ianis Luca, Ion Rădulescu, Aian Marinescu și Teodor Nicu. Un meci extrem de tare, un meci al orgolilor. Clujenii par favoriți prin prisma rezultatelor de la Cupa Ducadam. Au câștigat grupa B cu scoruri impresionante. Au bătut Dinamo cu 11-2, FCSB-ul cu 9-1 și Timișoara, și Farul cu 3-2 după un meci nebun. De partea cealaltă, argeșenii au terminat pe locul 2 în grupa A, 4-0 cu UTA. Au bătut Craiova și astăzi au câștigat la scor cu Timișoara 7-0. Au pierdut cu Craiova, și au câștigat astăzi cu Timișoara. Au pierdut greu, 3-2 cu Universitatea Craiova. Toți ochii sunt ațintiți asupra vedetei clujenilor, Mico Williams, 9 goluri până acum la Cupa Ducadam. Un jucător urmărit de mari puteri ale fotbalului european. City și Barcelona sunt pe urmele sale, nu este o glumă, este purul adevăr. Patrick Nistor 6 goluri, David Lorinci 3 goluri, Paul Rus 3, Maximilian Hanuschi 2, Lazar Luca 1. De partea cealaltă, golgheterul Argeșului este Aian Ion Rădulescu cu 3 goluri. Golgheterii, pentru că și Iulian Preda tot 3 goluri, și Lovișteanu tot 3. Luca Ianis, Sandu Walter, Nicu Teodor și Andreas Marinescu câte un gol. Ne întoarcem la meci, să vă spunem că în caz de egalitate în această semifinală, după timpul regulamentar, trecem direct la lovituri de departajare. Atacă Argeșul, impetuos acolo, încearcă o pătrundere numărul 13, Teodor Nicu, dar se grupează bine defensiva clujenilor și împiedică acest atac. Un Cluj bagă acolo alunecare Lazar Luca, dar Piteștiul în atac. Contrat acolo doiarul Dobre. Va fi corner. Tot Dobre execută. Gol! 1-0 FC Argeș! Ce execuție! Gol de generic aici, se deschide prima semifinală. Numărul 10 a deschis scorul, Ion Rădulescu Aian în minutul 4. 1-0 pentru Argeș, ce deviere de zile mari. 1-0 Argeș în meciul cu Cluj. Să vedem replica ardelenilor. Argeșul este pe val. Nebunie în tribune. În tribuna improvizată de aici, la cheile Grădiștei Fundata, unde se desfășoară această minunată ediție a Cupei Ducadam. Out, nu, lovitură liberă pentru micuții piteșteni, Edi Dobre. Offside, a fost offside, se indică prompt de la margine. Repun clujenii.
Degajează excelent, apare acolo numărul 8, Lovișteanu, și îndepărtează pericolul, scăpase Nico Williams. Va fi lovitură de colț de pe stânga. Execută același Nico Williams. Tot dintr-o fază fixă a deschis și Piteștiul scorul. Contraatac al celor de la FC Argeș. Dar se repliază acolo perfect Hanuschi și trimite în corner, în out, mă scuzați, Edi Dobre. Respinge Lazar cu capul. Edi Dobre. Șeptarul. Ce ocazie acolo, ce bine strânge. A centrat Preda de pe dreapta și a încercat o finalizare a Ion Rădulescu, dar a fost contrat la fix de un fundaș advers. Fault acum pentru Cluj, Edi Dobre faultează. Se vede ardoarea cu care cei mici din ambele echipe își doresc să ajungă în finala competiției U9 de la Cupa Ducadam, finală care va avea loc mâine de la ora 11. La fel și finala mică, finala pentru locurile 3-4 va fi tot de la aceeași oră. Se vor disputa în paralel cele două finale. Este nebunie aici. Se joacă până la ultima picătură de energie. Foarte motivate cele două formații, jucătorii celor două formații. Edi Dobre interceptează. Va fi out pentru FC Argeș. Reprezentantele a două academii cu greutate în fotbalul românesc, mă refer la regiuni care au dat fotbaliști extrem de importanți. Contra, Timofte la Timișoara, Adi Mutu, Neaga, Dică, repede câteva nume așa din fiecare regiune. E un meci al orgolilor, un meci de tradiție. Alb-violet, culorile piteștenilor, alb-negru, culorile celor de la Ucluj. Am zis Timișoara, îmi cer mii de scuze, mă gândeam la Ovidiu Sabău, plecat de la Ucluj, cel care a fost antrenor la Timișoara, și mulți alți fotbaliști, Cristi Pojar, importanți în istoria Universității Cluj, Marius Predatu și așa mai departe. Piteștiul controlează această partidă. Intercepție. Și gol! 2-0! 2-0 pentru FC Argeș. Marchează șeptarul Iulian Preda, excelent deschis acolo de Nicu Teodor. 2-0 pentru FC Argeș. 2-0, minutul 8. Este aclamat la scenă deschisă de inimoasa galeria violeților, vulturii violeți, urmașii lui Dobrin. Iată că nu doar echipa mare le oferă satisfacție argeșenilor promovând în Superliga de fotbal, iată că și micuții juniori, categoria U9 aici la Cupa Ducadam, iau o opțiune serioasă în acest moment pentru finala competiției de mâine. 2-0, dar așteptăm replica clujenilor, nu cred că se vor lăsa cu una, cu două, nu vor renunța la luptă. Cei de la Ucluj au marcat o grămadă de goluri la această competiție până acum, dar îi văd foarte, foarte deciși pe micuții argeșeni să facă pasul spre marea finală. Nico Williams pierde acolo un duel aerian. Ucluj începe să apară în fața careului advers. Nico Williams profită de neatenția lui Dobre, îi fură acestuia mingea. Găsește un coleg liber. Șutează, gol! Ce nebunie de meci aici! Senzațional, Hanuschi reduce scorul. Minutul 10. Absolut fulminant această semifinală.
Nebunie total la Cupa Ducadam. Nico Williams a profitat de indecizia lui Dobrei, a furat mingea acestuia și a pasat excelent, iar Hanuski a trimis un voleu de zile mari. 2-1 pentru FC Argeș. Scapă Iulian Preda de sub control acest balon, recuperează Edi Dobre. Îi pasează în centru numărului 13 Teodor Nicu. Edi Dobre în banda dreaptă, deposedat și face fault în atac. E fault. Îl faultează pe Patrick Nistor. Piteștenii câștigă teren și vor repune de la margine din preajma careului advers. Edi Dobre. Degajează fundașii clujeni, Nico Williams. Dar apare acolo optarul Lovișteanu și interceptează mingea în posesia piteștenilor. Edi Dobre strânge și va trimite propriului portar, un pic neglijent. Popescu degajează, interceptează cei de la U Cluj. Ia să vedem optarul. Paul Rus șutează la colțul scurt, dar își repară greșeala Mario Popescu și respinge în corner excelent. Corner de pe stânga, execută Nico Williams. A încercat o execuție specială direct pe poartă. Au echilibrat meciul clujenii după începutul mai slab și apar mai des în fața porții adverse. Nistor degajează. Încearcă acolo Hanuski, autorul golului, să treacă de un fundaș advers, dar foarte bine se apără acesta și îl deposedează, șut pe lângă poartă. Nistor recuperează acest balon și îl trimite propriului portar Richard Don. Încearcă acolo Nico Williams să se demarce, să scape singur spre poartă. La un pas de intercepție Luca Lazar, șeptarul celor de la U Cluj. Nistor, excelent, respinge. Ia să vedem această șarjă, Edi Dobre pe dreapta, neobositul Dobre centrează în fața porții. Mingea se scurge fără a fi atinsă de vreun jucător și va fi repunere pentru Universitatea Cluj. Nico Williams în duel cu treiarul Paraschiv. Rareș Paraschiv își câștigă excelent poziția și ia fața lui Nico Williams. Posesie pentru FC Argeș. Nouă șarjă a piteștenilor. O, ce pas a încercat acolo șeptarul Preda la întâlnire pentru Ianis Luca. Nu, pentru Ion Rădulescu. Ce viziune, ce pasă a încercat acolo la întâlnire prin spatele apărării adverse. Excelent anticipează Dobre și interceptează. Joacă foarte rapid cei de la FC Argeș. Din nou șeptarul Iulian Preda se distrează cu un adversar, dar respinge defensiva clujeană acest balon înalt. O minge înaltă! Gol! Excelent! Edi Dobre și încrunează evoluția cu un lob de senzație. Absolut fabulos acest gol. L-a păcălit pe portarul lui U Cluj, pe Don Richard, cu
un loc de senzație, o evoluție excelentă, încununată cu un gol în minutul 15, Edi Dobre. 3-1 pentru FC Argeș și ia să vedem, o nouă șarjă, șut fabulos, puțin pe lângă poartă șutul lui Iulian Preda. Nici în Superliga nu vedem asemenea faze de real spectacol, cum vedem la Cupa Ducadam, oferite de jucători under 9, prieteni, pentru că asta este vârsta. Să sperăm că vom avea ce alege peste 8, 9, 10 ani și că îi vom vedea și în echipa națională a României. Avem nevoie de fotbaliști, tot timpul am avut, iar Argeșul și Clujul au oferit mulți fotbaliști de valoare fotbalului românesc. Aut pentru Universitatea Cluj. David execută, Nico Williams, să vedem replica clujenilor. Iulian Preda. Nistor și Nico Williams în preajma balonului. Nico Williams își caută un coechipier de marcat. Să vedem dacă va încerca să șuteze direct. Nico Williams, da! Șut direct, va fi corner. Sunt trimiși apărătorii clujenilor în careu pentru a încerca să reducă diferența. 3-1 pentru Argeș în acest moment. Nico Williams bate cornerul. Apare acolo Nistor, dar reia slab și contraatac al Argeșului. Nu ajunge acest balon în careu pentru că și-a făcut mingea prea lungă aripa stânga piteștenilor. Nico Williams în duel cu Dobre. Nu, în duel cu treiarul Rareș Paraschiv. Mai atent, acesta îl deposedează. Mingea pe partea stângă. Ia să vedem. Șut excelent, Don Richard se opune, a fost un șut pe centrul porții. Rareș Paraschiv combină cu Edi Dobre. Edi Dobre, neobositul fundaș dreapta, fundaș mijlocaș, aripă, ce vreți dumneavoastră, extremă. A fost pe toată banda dreaptă în această după-amiază. Excelent acolo, se descurcă. Wow, ce ocazie, se descurcă excelent Nicu Teodor, dar a șutat la scurt, de unde a respins Don Richard, portarul Universității. Controlează ostilitățile vulturii violeți, micii vulturi violeți. Edi Dobre, out de pe dreapta. Va fi din nou repunere de la margine pentru FC Argeș. Nu controlează acolo Iulian Preda și out pentru U Cluj. Patrick Nistor. Bate lung Nistor, dar atenți cei de la FC Argeș, resping. Iulian Preda degajează. La un pas de intercepție de carul Aian Ion Rădulescu. Respinge în aut Patrick Nistor. Edi Dobre execută repunerea de la margine. Mingea respinsă de Rareș Paraschiv, excelent în această după-amiază. Ce pătrundere aici și ce pasă a numărului 13, Teodor Nicu. Centrale în fața porții, respinge portarul Universității Cluj, Don Richard. Trei 1, ne apropiem de pauză. La acest scor, evident, Argeșul merge în finala de mâine, dar mai este destul. Face pressing acolo Nico Williams la Rareș Paraschiv, dar acesta reușește să
salveze mingea, degajează în el și va fi repunere pentru FC Argeș. Portarul Mario Popescu aruncă lung. Ce trecere acolo a lui Ion Rădulescu. Găsit liber și gol! 4-1 Iulian Preda, nebunie în violet. 4-1 pentru FC Argeș. Dezlănțuiți piteștenii. Cluj de nerecunoscut în această după-amiază. 4-1. În minutul 20, Iulian Preda. Al doilea gol în această după-amiază, eroul argeșinilor de până acum. Super meci. Pe tot terenul par mai mulți jucători în violet decât cei în alb-negru. Nico Williams, preluare elegantă. Excelent control al balonului pentru acest număr 13 al celor de la FC Argeș, pentru Teodor Nicu. Mulți jucători promițători are Argeșul. Edi Dobre, Preda, Teodor Nicu, Iulian Preda, fundașul Rareș Paraschiv, arată multe în această după-amiază. Optarul Lovișteanu acum în acțiune. Excelentă deschidere, dar prea lungă pasa pentru Ion Rădulescu. Puternic încurajați de o galerie care nu tace o secundă. Respinge în corner Don Richard șutul lui Edi Dobre. Va fi corner de pe stânga atacului, execută Dobre. Și gol! 5-1 pentru FC Argeș. Ion Rădulescu înscrie din apropiere, urmărind atent o minge respinsă. Este 5-1 și Ion Rădulescu reușește dubla în această după-amiază. Ce număr a luat? Îmi cer scuze, Lovișteanu a marcat în minutul 23. Aian rămâne cu un singur gol. Nico Williams grăbește să execute un corner de pe stânga. Clujenii total dezorientați în această după-amiază, sunt conduși cu 4 goluri. Este 5-1 pentru FC Argeș. Nistor, dar Mario Popescu excelent se culcă pe minge portarul celor de la FC Argeș. În paralel se desfășoară și cealaltă semifinală dintre Farul și Craiova. La acest scor Argeșul merge în finala mare de mâine. Să vedem împotriva cărei echipe o va disputa, dacă se califică. Acum arată micuții clujeni, e greu de crezut că vor putea să întoarcă, dar totul este posibil. În fotbal, mai ales aici la Cupa Ducadam, unde am văzut atâtea pasiuni, atâtea orgolii în teren, atâta calitate. Iată ce fază de atac superbă reușește Argeșul! Oh, ce ocazie ratează acolo! Wow, ce fază! Păcat că n-a fost gol, a fost o fază extrem de cursivă. Andrei Marinescu a trecut pe lângă gol. Rareș Paraschiv recuperează. Prea mult, Nico Williams, prea mult a stat cu mingea la picior jucătorul cu numărul 16 al clujenilor, David Lorinț, și acum Popescu arată că poate fi un portar de calitate.
Vreau să vă spun că de portarii celor de la FC Argeș se ocupă fostul mare goalkeeper al celor de la FC Argeș și Sportul Studențesc, nimeni altul decât Andrei Speriatu. Și pauză, prieteni. 5-1 după o repriză fabuloasă, după o primă repriză fabuloasă. Argeșul conduce Cluj în semifinala U9 de aici, de la Cupa Ducadam. Lume sustenabilă începe de acasă. Ariston îți oferă sisteme de încălzire și apă caldă folosind soluții regenerabile. Descoperă noua gamă de centrale termice și pompe de căldură Ariston. Ariston, the home of sustainable comfort. Lume sustenabilă începe de acasă. Ariston îți oferă sisteme de încălzire și apă caldă folosind. Cum a apărut soarele, cum au venit pozele? Să mor eu. Sunt chemați jucătorii celor două formații, FC Argeș și Universitatea Cluj, pentru a începe repriza a doua din semifinala U9 de aici, de la Cupa Ducadam, ce se desfășoară la cheile Grădiștei Fundata. 5-1 pentru FC Argeș la pauză. Foarte repede cele două formații, Cluj în alb-negru, Don Richard, Nico Williams, Patrick Nistor, Paul Rus, David Lorinț, Luca Lazar, Gabi Orga și Maxi Hanuschi, cel care a marcat golul clujenilor. Argeșul, un lot mult mai stufos, Mario Popescu în poartă, Tălpigă, Eduard Dobre, Oțet, Paraschiv, Lovișteanu, Preda, Stancu, Ivan, cei doi Ivan, Alex și Matei, Luca Ianis, Ion Rădulescu, Aian,
Marinescu și scuzați-mă, Teodor Nicu. (5-1) pentru FC Argeș. Dezlănțuiți vulturii, micii vulturi violeți, susținuți de o galerie impresionantă. Ia să vedem această, s-a grăbit acolo. Excelent deschis. Aian Ion Rădulescu s-a grăbit și a trimis imprecis. Vă spuneam că sunt deja cu un picior în finala mare de la U9, care se dispută mâine de la ora 11 aici la cheile Grădiștei Fundata. Părinți ultrași, nebunie, au fost și torțe dimineață. FC Argeș a terminat pe locul 2 în grupa A, iar Universitatea Cluj a câștigat grupa B. A mers foarte bine Clujul aici la Cupa Ducadam, dar în această semifinală nici măcar Mico Williams s-a aflat în vederile unor mari puteri europene, precum City sau Barcelona, nu a putut să facă față tăvălugului alb-violet. O evoluție de zile mare a argeșenilor. Să spunem că în paralel se desfășoară și altă semifinală între Universitatea Craiova și Farul. Era 0-0 scorul la pauză, un meci mult mai echilibrat, mult mai strâns. Să vedem dacă cei de la U Cluj vor putea să reintre în meci. Ar trebui să marcheze rapid 2 goluri pentru a putea să spere, pentru a începe să spere. Dar la cum s-a prezentat FC Argeș până acum, e greu să cred că lucrurile vor lua altă turnură. Out pentru U Cluj de pe stânga. Deposedat acolo de Mico Williams, deposedat numărul 13, Teodor Nicu. Don Richard iese și degajează. Recuperează clujenii, dar este fault. Se resimte optarul piteștenilor, Lovișteanu. Se ridică. Deposedează acolo prin alunecare excelent Hanuschi. Bate lungă și intră în posesia Ion Rădulescu. Ce gol pentru Farul! Mico Williams respingă piteștenii. Ritmul a mai scăzut în această repriză secundă. Au obosit și micii jucători ai Argeșului, dar au făcut o primă parte senzațională și au luat un avans considerabil. Conduc cu 4 goluri în fața celor de la U Cluj și acum gestionează foarte bine meciul. Își conservă energia. Este 5-1, repet, pentru FC Argeș. Mico Williams, dar este deposedat. Degajează acolo optarul Lovișteanu, foarte bine anticipează și pleacă Argeșul pe contră.
Șutează șeptarul Iulian Preda, dar Don Richard este la post. Lovitură liberă pentru Universitatea Cluj, din propria jumătate. Minge lungă pentru Mico Williams. Dar atent, Rareș Paraschiv respinge. Se resimte, a fost lovit involuntar de Mico Williams în zona plexului. Își revine Paraschiv, încurajat de galeria celor de la FC Argeș. A avut o misiune extrem de dificilă în această seară, dar s-a achitat excelent de sarcină. Paraschiv l-a avut în grijă pe megastarul celor de la U Cluj, pe Mico Williams. Nu prea și-a făcut treaba capitanul clujenilor, nu a mișcat de lângă Paraschiv. Ia să vedem, prea lungă această pasă. Timpul curge în favoarea puiilor de vulturi violet. Argeșenii se îndreaptă pe măsură ce timpul se scurge spre marea finală de aici, de la cheile Grădiștei Fundata, Cupa Ducadam, finală care va avea loc mâine la ora 11. Șarjă a celor de la FC Argeș, respinge Don Richard. Nu poate controla acolo șeptarul Iulian Preda și îndepărtează clujenii pericolul. Să vă spunem că finala pentru locurile 3-4, finala mică, va avea loc tot mâine de la aceeași oră, tot de la 11. Cele două goluri reușite, Iulian Preda devine golgheterul echipei sale, ajunge la 5 goluri marcate până acum. Aian Rădulescu a înscris și el un gol și a ajuns la 4 goluri. Lovișteanu face și el 4 goluri în această seară. Dobre l-a marcat pe primul. Motive de bucurie pentru micii fotbaliști prezenți aici la Cupa Ducadam. Ce duel, ce intensitate acolo, se joacă intens pentru fiecare balon. Nu există instinct de conservare. Se bagă materiale, cum se spune, la greu. Și gândiți-vă că acești copii au în jur de 9 ani. Respinge excelent acest atac optarul Argeșului, Lovișteanu. Iar piteștenii se apropie de careul advers, Iulian Preda. Rareș Paraschiv câștigă excelent acest duel și va fi out pentru FC Argeș de pe dreapta.
FC Argeș conservă rezultatul, conservă avantajul, gestionează foarte bine această partidă. Au intrat și jucători care nu au evoluat în prima repriză. Cei doi Ivan. Aian Ion Rădulescu driblează elegant în banda stângă. Clujul încearcă un atac. Excelent, Paraschiv ia fața lui Mico Williams. Un marcaj perfect în această seară. Din nou se opune Paraschiv. Ce risipă de efort a treiarului de la FC Argeș. Excelentă evoluție în această seară a fundașului central. Lovișteanu l-a deschis pe un coleg acolo. Matei Ivan a fost deposedat. Lovișteanu șutează din întoarcere pe lângă poartă. Timpul trece în favoarea violeților. Un Cluj neputincioasă în această seară în fața tăvălugului argeșan. Au redus turația motoarelor și micii piteșteni. E normal după ce repriză au făcut, după ce primă repriză au făcut. Dar practic au cam rezolvat ecuația partidei din prima parte a meciului. Nistor intervine acolo în fața lui Aian Ion Rădulescu și va fi out pentru FC Argeș. Luca Ianis. Lovișteanu a executat. Din nou Ianis Lovișteanu va bate lung în careu. Don Richard. Încearcă un Cluj să iasă din propriul careu cu pasă Nistor, dar nu este după amiaza lor, nu este după amiaza șepcilor roșii. Portarul Don Richard repune. Mico Williams protejează. Se întoarce cu umbra sa, cu Rareș Paraschiv în spate, dar nu-l poate depăși. Ia să vedem această șarjă deposedat acolo. Un efort extraordinar al optarului Paul Rus și o deposedare de manual. Protejează excelent Rareș Paraschiv. Mico Williams încearcă o intercepție, greșește Lovișteanu. Dar îi repară greșeala colegului, același Rareș Paraschiv. E peste tot Rareș Paraschiv, respinge și de jos și din cădere. Gol! 5-2, un șut înșelător al lui David Lorinț. În minutul 40 se face 5-2. David Lorinț a șutat înșelător și surprinzător pentru Mario Popescu lângă bară. Ce presiune pun părinții ultrași de aici, de la cheile Grădiștei.
Au avut și torțe la meciul de dimineață, steaguri, bannere. Ia auziți, galeria strigă, Argeșul câștigă. Să vedem dacă U Cluj poate reintra în meci. Este 5-2 în acest moment. Ar avea nevoie de 2 goluri înscrise repede pentru a putea spera. Să vedem cum vor gestiona și argeșenii acest final de joc. Atacă Universitatea. E deposedat acolo optarul Paul Rus. Se grupează excelent câte 2-3 jucători de la FC Argeș în jurul purtătorului de balon advers. Efectiv, n-ai pe unde să treci. Iar Rareș Paraschiv face un meci mare în această semifinală. U9. De reținut acest nume. Mi-a plăcut și Matei de la Universitatea Craiova astăzi. Tot pe postul de fundaș central, dar o categorie mai sus, la U11. Revenim la această semifinală dintre U Cluj și FC Argeș. U Cluj va avea o lovitură liberă din stânga careului. Mico Williams va executa. Să vedem dacă va încerca o execuție pe poartă sau va căuta un coechipier în careu. Da, direct pe poartă, dar atent Mario Popescu a șutat din unghi Mico Williams. Dar portarul celor de la Argeș a fost pe fază și a respins. Lovișteanu, contrat acolo de Hanuschi și va fi repunere pentru FC Argeș. Teo, ce aproape de Ilian! Șarja piteșteilor, dar excelent apare acolo un fundaș al celor de la U Cluj și respinge in extremis David Lorinț. Nu, a fost Gabi Orga, îmi cer scuze, Soarele bate exact asupra numărului pe care îl poartă pe spate cel de la U Cluj. Nico Williams, decarul celor de la U Cluj și capitanul echipei, nu a reușit lucruri notabile în această după-amiază. Out pentru FC Argeș. Respinge defensiva ardelenilor și îndepărtează Patrick Nistor pericolul. Lovitură de colț pentru FC Argeș de pe dreapta. Minge lungă în fața porții, dar prea înalt pentru a putea fi trimisă în poartă. Excelent, Iulian Preda se descurcă în fața unui fundaș advers. A centrat în fața porții. Foarte bine vine acolo Ianis Lovișteanu și Paraschiv îi face paravan. Treiarul celor de la FC Argeș. Wow! Se face 6-1 și le face semne a Ion Rădulescu adversarilor să tacă.
în minutul 46 a Ion Rădulescu cu un șut de zile mari. Șase la 1 pentru FC Argeș. Cluj efectiv pulverizată. Și ne bucurăm că avem alături de noi. Mâine, să nu uitați, toate meciurile se vor juca aici, pe terenurile. La acest scor, FC Argeș nu mai are niciun fel de emoții. La 6-2, micii argeșeni merg în finala mare de la U9. Să vedem împotriva cărui adversar. Conducea Farul cu 2-0 pe Craiova, dar să vedem cât se va termina și cealaltă semifinală, cu ce scor. Avem șanse mari așadar să asistăm la o finală de tradiție în fotbal românesc, între două echipe de tradiție, Farul și FC Argeș. Out pentru FC Argeș. Recuperează Cluj. Nico Williams combină cu șeptarul Luca Lazar, dar argeșenii se repliază, v-am spus, par mai mulți pe teren în acest momente. Sunt peste tot, risipă de efort. Blocat acolo Paul Rus. La FC Argeș a intrat și numărul 9, Walter Stancu. Ține de minge excelent acolo. E căutat Walter Stancu. Se ține Scai de adversar. Se descurcă excelent la rândul lui jucătorul cel de la Universitatea Cluj. Dar apare neobositul Rareș Paraschiv și îndepărtează pericolul. Nico Williams șutează 6-3, reduce diferența de carul celor de la Cluj. 6-3. În minutul 49 nu mai e timp pentru ca Cluj, șepcile roșii, să revină în meci. Se opune acolo la fel de bine ca până acum Lovișteanu. A încercat o cursă, dar apare acolo și degajează Hanuschi, îndepărtează pericolul. Au de pe stânga pentru FC Argeș. A intrat mult în teren Lovișteanu când a executat autul. Nico Williams pătrunde. Centrează în fața porții, dar Mario Popescu este acolo și îndepărtează pericolul. Atacă FC Argeș, Ianis Luca încearcă acolo șarjă, dar e blocat de apărătorii clujeni. Și Argeș merge în finala Cupei Ducadam la U9, 6-3 cu Universitatea Cluj. După o evoluție perfectă a piteștenilor, aceștia merg în finala mare a competiției. Cluj va juca pentru locul 3. Rămâne de văzut împotriva cui. 2-0 pentru Farul conduce în cealaltă semifinală. Aici s-a terminat 6-3
Și da, finala este Farul FC Argeș, finala mare și finala mică Craiova, Universitatea Cluj. Iată pe micii piteșteni salutând inimoasa galerie. Ne reauzim mâine, prieteni, rămâneți cu bine!